Omrani pentru Deac. Avem 3 oameni pe această fază de atac. Omrani a căzut, Rondon în care Rondon! Gol! Gol, gol, gol! Gol Mario Rondon! Ce fază simplă, ce contraatac simplu, am surprins-o pe Celtic. Mario Rondon înscrie în poarta lui Scott Bean. 1-0 pentru CFR în fața lui Celtic Glasgow. Printre picioarele portarului scoțian a reușit să trimită Mario Rondon. E 1-0. Iată de unde pleacă această fază, de la 20 de metri de poarta noastră. Nu e offside, nici vorbă de offside. Viteză mai bună pentru venezuelanul de 33 de ani, Mario Rondon. Finalizare impecabilă. Trebuie să spunem că Celtic a luat gol și în celelalte tururi preliminare. Centrare perfectă pentru Forest. E bară și e gol. Celtic înscrie într-o fază atât de simplă. Au desenat atât de ușor în careul nostru și au reușit să înscrie. Iată-l pe Neil Lennon. Fericit după această fază, după acest gol. Păcat că nu am putut păstra acest avantaj, măcar până la pauză. S-a întâmplat ce nu și-a dorit Dan Petrescu. Am primit și gol. Extrem de liber acolo. Jucătorul lui Celtic a avut și un pic de noroc, James Forrest. Însă execuția e perfectă. Scott Brown. O minge pentru Edward. Nu am fost deloc periculoși la fazele fixe în această partidă. O specialitate a casei la Cluj. Cel puțin în meciurile din Liga 1. Bordeanu! Ocazie mare! Ce ocazie ratăm! Ce ocazie putem rata! Cât noroc au avut cei de la Celtic la această fază, însă iată se aruncă spre poarta noastră recuperarea lui Djokovic. Reluăm atacul. Camora. Rondon așteaptă în careu, a venit acolo și Omrani. Bordeanu pentru Damian Djokovic. Luis Aurelio. Deac. Intră în interior. Balon pentru urcarea lui Camora, însă mușcă pământul acea minge și se duce în afara suprafeței de poartă. Aici puteau să-și înscrie un autogol cei de la Celtic. Aproape de autogol. Deac față în față cu Boli. Deac pentru Țucudean. Țucudean se întoarce spre poartă, trage Țucudean! Balon respins, mingea trece pe lângă poarta lui Scott Bean. De o minge a avut nevoie Țucudean pentru a crea panică la poarta scoțienilor. Dacă reușea și Păun să aghețe acel balon, am fi avut 2-1. Cât de frumos a tras Păun, mingea a mușcat din gazon, a revenit apoi la Țucudean. A fost și un balon deviat la șutul lui Păun. Ce a încercat aici George Țucudean, dacă i-ar fi ieșit, ce gol ar fi fost. O bijuterie.